Când cer de nevastă în fața părinților, mâna ți-o sărut pe deget spune-mi. Mai măsur să mă țin, bărbatul ce mă ține. N-am bubele astea, Ea e vaca care nu știe. întreg. Vacă. Auzi, mă? Ce? Ți bani cu gulă? Bulița și... Sau cum? Vladuț, să aduci capacul ăla. Bine. Datorită cui? Ce datorită? Datorită lui eu nu s-a uitat să plece. A auzit? Eu am ajutat din auzit. Îți scot alea de la uscat. Mersi. Am luat parcul acolo? Acolo? O pauză din aia. Nu? Emile s-a tras barba. Am glumit. Nu știi că eu glumesc. Uneori am niște glume nu prea bune. Bine, dar totuși m-am gândit. Încă vorbești. Dar chiar dacă... Ce? Eu n-am să pleac. Știi de asta. Ce tot vrei? Ce vrei? Poftă bună mi-ai zis? Tu mi-ai zis? Poftă bună. Foarte bun. De ce mai pupa decât odată? Am mâncare în gură. Și ce? Eu te iubesc și cu mâncare în gură. Nu mănânc. Nu vreau frumos. Poți să mă apuc așa. Nu mă apuc. Ce tot spui că nu înțeleg? Bine. Nu înțeleg de ce nu mâncăm. Că nu mai pupa tu. Și nu știu ele. Închipui acum dacă aș face lista cât i-aș scrie mai când o să-mi cumpere, dar mai bine nu ca să mă enervez. Până plec de aici nu fac nicio listă. Niciodată. Nu pot să mănânc. Tu luna asta tot, ai să faci lista, nu trebuie să faci lista. Că îți cumpăr eu din bugetul meu. De specialistă. De pe aia de pe 28, de peste 2 săptămâni? Da. A? Ajungem mai acolo. Păi pot să-ți iau din bugetul meu. Ce nu trebuie? Da, trebuie Și nici măcar nu mai e buget. Păi stai. Că banii care eu i-am pierdut, o zis că în prima săptămână ne recuperăm. Din luna mai. Și atunci am să pot să-ți iau ce vrei tu și ce vreau eu. Nu? Și nu faci lista acasă și nu o pui pe maică ta să se ducă să-ți cumpere.
poate obosești atâta. Nu mai vorbești la mine. Dar ce cu nervii ăștia ai tăi? A? Bine, mișcare face asta. Acum îți vezi cum scoți. Bine, îngârcipule. Am mâncat, Nicolae. Și mie mi-e cam de așa mă enervează. Nu mai ajunge masa, mă? Oare ce face fratele meu? S-a făcut actele alea? A, nu mai. Noi nici n-am pus asta așa. Ți-ai dat seama? N-am pus piciorul astăzi. Ba da, am pus. Uite așa, n-am pus. Nici n-am dat seama. Încă vreau ca să salată așa. Da, am făcut, da. Am făcut-o, că dacă spui Știi că spui ceva calmează să spui la fapt. am văzut. Nu e adevărat. Hai, bă, mă, Nu este bă, adevărat. mă, Nu este adevărat. Uite cum te contrazici cu mine. Dacă eu spun că nu este adevărat, tu spui că este adevărat. Da. Dacă eu mă cunosc pe mine cum sunt, dacă tu mă vezi că eu sunt nervoasă și am greșit și tu îmi spui în continuare greșeala care am făcut-o, mai rău mă agravezi. Crapă. Ai înțeles? Uite, îmi zice, mor, când aud că îmi zici, mor. Dacă nu a, bine. Da. Poți să stai așa? Da. Ți-ai gust salată? Da, aia de ce nu ți-a plăcut? Eu am gustat, era bună rău. Nu sunt obișnuit. Cu ardei din aia, copță. Frăieros. Am mâncat vreo dată cu smântână? Da, e bun. O să mă iubească eu de și mai mult. Ce asta e cea? Cum s-a auzit pe material, că o să mă iubească eu de și mai mult. Ce asta? Ce asta? N-am caz în viața. Și am venit să aici. Că vede ce mâncați. Mâncați, mă. Că ce faci? O bagi înapoi în frigider? Am mâncat salată din asta. Hai, stați aici. Stați aici? Nu ne ducem afară. Vezi, Doamne, că ca să nu zică lumea cum lăcărdăcie cu noi. Ce vreme asta? Mâncați, mă, Ioan. Vă mai satură Dumnezeu. Cine vorbea? Hai să-i pun puțină pâine lui Alex. Da, da, Nu, Terminită. să întinzi tu, da. Nu, să spun ție pâine aici. Sigur nu vrei? Precis? Vă scuțin, Alex, ha? Uite acum. Ieși, mâncare. Vrea și ea vă 2 kg. Așa de Maramureș, parcă nu? Brânză de brânză, ce de Maramureș? De unde știu că e de Maramureș? Da, bine multă. Ne pune și mie cea. Dar de fapt asta e a ta, știi, nu? Și asta mică e a mea. Deci puneți aici. O pe voi probleme că ți-a 2 săptămâni de boamă, nu, în care să poame, nu. Dă și mie o felie de pâine. Dă și mie. Pune și pe o felie de pâine. Ah, ce bună e brânză asta. Să că la cam. Cum se numește? Pune-mă și ei. Nu vreau. Nu mai am cu pâine. Mă cu pâine.
Oh, ce cald e.